Vor fi 15 fete care mă vor urî. Așadar, începem cu primul premiu, Miss Bronzata, numărul 15. Elena Alexandra Tudose, din Constanța. Are 20 de ani, născută în Zodiarac și este elevă la liceul Lazar Edeleanu. Felicitări! Cu un pic mai mult curaj, trebuie să zâmbești mai mult și să ai mai multă încredere în tine. Mergem mai departe, un alt premiu pentru Miss Simpatica. Cine va fi Miss Simpatica? Domnișoara Giulia? Domnișoara Giulia s-a uitat deja pe foaia mea și știe că Miss Simpatica este... Concurenta cu numărul 6. Așa este. Ruxandra Maria Tudose, din Pitești. O leoaică de 20 de ani. Este foarte curajoasă, nu am să-i spun decât la fel zâmbet, în rest are foarte multă forță în ea și ne-am uitat împreună cu ceilalți colegi din juriu, ne-am uitat foarte mult la ea și am zis, are ceva în ea domnișoara aceasta. Mergem mai departe la Miss Eleganța și pentru că trebuie să-mi ofer și eu, să zic așa, nu un premiu, dar să mă leg puțin de un moment special pe care îl voi trăi în curând, adică pe 21 iulie împlinesc o vârstă. Asta e, așadar, Miss Eleganța, numărul 21. Ca așa am vrut eu, că-s președinte, na? Andreea Cristina Predoi, din Craiova, câștigă Păi nu spusei că ea va fi, nu spusei? Miss Eleganța. Mergem mai departe, fetele au emoții. Stați liniștite, o să fie bine. Și să vedeți că nu facem pe preferințe și nu facem decât așa cum trebuie, corect. Deci mergem mai departe, după 21 Miss Eleganța, Miss Telegenica, numărul 22. Aplauze! Denisa Sava, din Râmnicu Sărat, 16 ani, eleva la liceul Ștefan cel Mare. Și ne apropiem de premiile Miss Plaja, pentru că sunt 3 premii, evident locurile 3, 2 și 1. Locul 3, Miss Plaja 2008, ediția de astăzi. Gabriel, lasă-mă să fiu și eu înjurat de telespectatori. Înainte să trecem la podium, permitem să numesc sponsorii emisiunii: Hotelul Palm Beach, firma Pepos, Agenția Luna din Miele și mulțumiri firmei Mondo care mi-a oferit costumația. Miss Plaja, locul 3. Cine să fie, cine să fie, emoții mari, numărul 19. Felicitări, Andreea Onică, tot din Râmnicu Sărat. Iată un oraș cu fete frumoase. Are 17 ani și eleva la liceul Ștefan cel Mare. Am emoții. Cine va fi Miss Plaja? Eu am scris, nu mai văd ce am scris. Iar mi-e foarte cald, a ieșit soarele. Cineva de sus ne privește. Miss Plaja, locul 2. Locul 2, Miss Plaja, numărul 3. Concurenta cu numărul 3 este Ana Maria Ocheană din București. Ea are 21 de ani și este studentă la Universitatea Român-Americană. Încă se mai pot face pariuri, încă mai puteți câștiga o vacanță în Grecia, unde domnul Chermani asigură totul în afară de cazare, masă și transport, da? Doamnelor și domnilor, îmi bate inima. Asta înseamnă că sunt viu, deci trăiesc, deci mă bucur. Mă bucur că pot să anunț câștigătoarea din această ediție și nu uitați că mâine de la ora 14 în ediția cea mai fierbinte a verii de la emisiunea Nu te spăra, frate, veți vedea 3 finaliste de astăzi. Cine vor fi, vom vedea mâine. Miss Plaja, locul 1, doamnelor și domnilor, numărul 11. Denisa Dragomir din București. Ea este elevă la liceul Eugen Lovinescu și are 18 ani. Felicitări, Denisa! Felicitări și celorlalte domnișoare, chiar dacă nu au câștigat niciun premiu. Mulțumim. Lista rămâne deschisă, 122 care vor să mă omoare, de acolo încolo vă puteți înscrie. Mulțumim mult pentru prezență domnului Gabriel Fătu. Cu mare drag și promit că voi fi de acum încolo aproape la toate edițiile ca să văd eu ce se întâmplă pe aici.
Numele este Dinu Maxer, vă mulțumesc că ați fost alături de noi și la ediția 5-a concursului Miss Plaja 2008. Eu vă aștept în fiecare seară pe terasa Hotelului Majestic din Olimp, iar săptămâna viitoare, desigur, aici, fiindcă avem fete frumoase în România. La revedere! La revedere!